Este plăcut să ne găsim cu toții în casa de rugăciune. De aceea vă invit cu toții să deschidem acest serviciu divin cu imnul 752. Dumnezeul nostru, cu mulțumire venim în fața Ta, că ești un Dumnezeu minunat. Vremurile, Părinte, ca prezența Ta să rămână în continuare alături de fiecare din noi. Vremurile, Părinte, ca aceste momente, aceste clipe de părtășie să fie spre lauda numelui Tău, spre întărirea trupurilor noastre și spre binecuvântarea Ta. Te invităm să rămâi alături de noi în continuare pe parcursul acestui serviciu și acest sabat să fie binecuvântarea inimilor noastre. Te-am rugat toate acestea în numele lui Iisus. Amin. Amin. Înțeleg Domnului tuturor, urmează în închinarea noastră momentul de închinare prin daruri și zecimi. Pentru aceasta invit pe băieții de la Tehnic să ne pună materialul pregătit pentru ocazia aceasta. Te-ai gândit vreodată cum ar arăta biserica dacă toți membrii ar fi ca tine? Cum ar fi închinarea dacă toată lumea s-ar ruga și ar citi Biblia așa cum o faci tu? Imaginează-ți cum s-ar desfășura lucrarea misionară dacă toți membrii și-ar lua la fel de mult timp ca tine pentru a împărtăși adevărul cu ceilalți. Gândește-te cum ar arăta clădirea bisericii și care ar fi fondurile pentru misiune dacă toți membrii și-ar oferi zecimea și darurile la fel de des ca tine. Îți place ce vezi? Adevărul este că această comunitate cu un singur membru există deja. Ești tu. Uneori subestimăm influența acțiunilor și atitudinilor noastre. Ne gândim, dacă eu nu ofer studii biblice, altcineva o va face, iar mesajul va fi predicat în întreaga lume.
Sau, dacă eu nu sunt credincios în înapoierea zecimii și a darurilor, cineva va fi, așa că vor exista suficiente resurse pentru întreținerea bisericii locale și pentru predicarea Evangheliei. Într-un anumit sens, acest lucru este adevărat. Cauza lui Dumnezeu va triumfa cu sau fără contribuția mea, iar Evanghelia va fi propovăduită în toată lumea cu sau fără implicarea mea. Marea problemă este că această biserică în care eu sunt singurul membru îi influențează pe cei dragi, pe copii, pe partenerul de viață, pe părinți sau pe frați. Cea mai mare moștenire pe care o putem lăsa copiilor este exemplul unei vieți dedicate cauzei lui Dumnezeu. Acum, când ne înapoiem zecimea și darurile, să ne lăsăm dorințele la urmă și să-L punem pe Dumnezeu pe primul loc. Rugăm diaconii, diaconesele să facă strângerea zecimilor și darurilor noastre. Tatăl nostru care tronezi în ceruri, înaintea vieții tale venim plin de laudă și mulțumire pentru dragostea ta mare, pentru puterea ta cea mare și în mod deosebit îți mulțumim în această dimineață pentru ocazia ca să fim în casa ta de rugăciune, ca să ne închinăm ție și anume să ne închinăm prin zecimea și darurile noastre. Te rugăm, Doamne, ca să binecuvântezi Tu partea care a rămas acasă, te rugăm să binecuvântezi Tu înțelepciunea noastră, ca noi întotdeauna să cheltuim cu înțelepciune ca să putem să ajutăm și lucrarea Ta. Te rugăm, Doamne, ca să fii cu noi în continuare, să ne ajuți, ca în toate lucrurile să facem voia Ta prin Iisus. Te-a rugat în veci. Amin. Pacea Domnului și bun venit tuturor în casa de rugăciune. Pacea Domnului. În rusă, cum se zice?
Mit Woje. Este o ocazie specială în care ne întâlnim cu Domnul într-o manieră programată. Știam de lucrul acesta de acum 3 luni de zile. Cum ne prezentăm la o întâlnire programată? Sperăm onorabil înaintea lui Dumnezeu. Bun venit celor care au, în mod special musafirilor, celor care au venit pentru prima dată, dacă avem asemenea persoane. Este cineva pentru prima dată în biserica din Dublin? Bine venit! Cum te cheamă? Bun venit, Eugen! Cunoști pe aici, da? Dacă te uiți în jur, cunoști, da? Mai stai pe la noi sau în trecere? Bun venit! Să aștept Domnul să fie de folos și aici, da? În biserica noastră, da? Mai este cineva care a venit pentru prima dată? Curaj! Cum vă numiți? Mama și verișoara. Cum o cheamă pe mama? Așa, bine ați venit. Și verișoara? Adriana. Bine ați venit. Vă mai așteptăm. Sperăm să vă simțiți bine și să fie un imbol ca să mai stați în Dublin, da? Acum depinde și de tine cum te porți cu mama, da? Și acolo? De unde sunteți? În Chișinău. Bine ați venit. Sperăm să vă simțiți bine, Domnul cu noastră. Pe partea aceasta, în spate, este cineva? Toți dai case, da? Programul Serviciului Divine, vineri seara, avem pe Zoom în sabat dimineața de la ora 10, timp de rugăciune, apoi școala de sabat, Serviciul Divin. Sâmbăta viitoare, biserica noastră va fi plină de copii, pentru că va fi concursul de Biblie susținut de Adventurer și Pathfinder. Vor veni copii de la bisericile din jur, nu vom avea loc aici, deci biserica va fi rezervată special pentru acest concurs. Vor veni probabil părinții celor care au copii implicați în programul acesta. Ce vom face noi toți ceilalți? Invitația pe care o facem către dumneavoastră este de a... sau, haideți să spun altfel, avem ocazia ca în acest sabat, sabatul care vine, să vizităm alte biserici. Dacă doriți, în limba română este grupa de la Gore. Să vedem cât loc va fi acolo, da? Sunt tinerii care vor fi plecați, dar 15, 20, 25 de persoane mai cap, nu? Să zicem. Pentru cei care doresc să viziteze o grupă sau o biserică de limba engleză, vom pune la dispoziție pe grupul bisericii în săptămâna aceasta programul de la bisericile de limba engleză din jur. Odată la nu știu cât timp, ne face bine să vizităm alte biserici. Rane la Dublin West și așa mai departe, bisericile din jur. Cumva noi suntem puțin, da, prin prisma faptului că suntem de limba română, suntem puțin rupți de restul bisericilor, dar ar fi o ocazie ca să vizităm celelalte biserici. Nu vom avea loc ca să ne strângem aici. Deci vom reveni cu un anunț mai detaliat pe grupul bisericii săptămâna aceasta, cu locații și ore de începere la bisericile din jur, inclusiv la Gorei, pentru cei care doresc în limba română. În sabatul 4, juniorii de la, deci adolescenții noștri, toți cei de la 14 ani în sus, 14-18 ani juniorii, apoi tinerii de la 18 ani în sus, și părinții, deci juniorii, tinerii și părinții, sunt rugați de către fratele Silviu ca sâmbăta viitoare să rămână cu toții la prânz în urmă, deci și juniorii, și tinerii, și părinții, inclusiv cei tineri căsătoriți, da? Și tinerii căsătoriți, care... Sabatul 4, nu sabatul viitor, da, sabatul 4. Deci inclusiv și tinerii căsătoriți, da? Care... ne dorim ca să implicăm într-un fel în programele bisericii, să facem ceva pentru ei. Deci sabatul 4, juniorii, tinerii și părinții sunt rugați să rămână la prânz. Acum este momentul în care rog pe sora Viorica să ne ajute cu copilașii să ne împartă niște bilețele.
Și până la momentul începerii predicii vom avea timp de câteva minute să completăm ceva. E vorba de un sondaj. Departamentul Copii vrea să facă un sondaj ca să vedem exact ce copii avem. Părinții cu copii să rugați să completeze, da, în următoarele minute acest sondaj, astfel încât să știm exact pe ce copii ne bazăm în mandatul acesta la Departamentul Copii. Veți vedea acolo că pe sondaj sunt și până la vârsta de 18 ani. Deci copiii pe care avem până la vârsta de 18 ani inclusiv, da? Nu doar copii, ci și juniori. Au fost puși acolo. În timp ce juniorii ne împart aceste hârtiuțe, să ne asigurăm că avem totuși ceva de scris. Da? Dacă nu avem de scris, să cerem, da? Stânga-dreapta. Și va fi timp de completat până la începerea predicii. Sabatul trecut s-a luat votul în biserica noastră pentru slujbașii care vor sluji în următorul an de zile. Mandatul noilor slujbași a fost stabilit la un an de zile, ținând cont de faptul că astăzi sunt destul de mulți dintre membrii bisericii, cât și din fostul comitet. Invit în față pe cei care au făcut parte din fostul comitet, precum și pe cei care fac parte din actualul comitet, invit în față. Am vrea să le mulțumim celor care au slujit până acum și de asemenea să ne rugăm pentru cei care vor sluji de acum înainte. Deci așteptăm în față, curaj, pe cei care au fost în fostul comitet și cei care sunt în actualul comitet împreună. Îi invit în față. Haideți! Curaj! Să vedem, sora Stella, haideți. Mihai, curaj, așa. Cine mai este? Pe hol, strigați și pe hol, fratele Andrei, fratele Prida. Cine mai este? Nu doar cei din comitet, și cei care au fost numiți pe departamente, da? Mulțumesc, așa. Sora Anca parcă era ceva pe acolo, că Ionuț. Îl lasă doar pe Ionuț. Mai este cineva dintre cei care au slujit? Sora și fratele Vitalie, deci fostul comitet, actualul comitet, și nu doar comitet, și pe departamente, da? Cine a mai fost pe departamentele care nu au fost în comitet. Permiteți-mi să citesc ceva. Dar în primul rând, înainte de a citi, aș vrea să mulțumesc în mod special celor care au făcut parte din echipa de slujire, da? Până la aceste alegeri. Să știți că nu este ușor. Nu e ușor deloc să fii în față, să fie ochii și nu doar ochii, da, pe noi. Sunt așteptări, sunt provocări, nu întotdeauna ne iese așa cum ne dorim. Aș dori să mulțumesc pentru că Dumnezeu știe și cei care au fost implicați știu cât de greu este ca la un moment dat să faci ceva în contextul actual, în care e greu să tragi de oameni, să implici, să-i motivezi, astfel încât să iasă ceva frumos. Și aș vrea să citesc un pasaj, atât pentru cei care au slujit, cât și pentru cei care vor sluji de astăzi înainte. 1 Corinteni 12, cu versetul 12, căci după cum trupul este și are multe mădulare și după cum toate mădularele trupului, măcar că sunt mai multe, sunt un singur trup, tot așa este și Hristos. Noi toți, în adevăr, am fost botezați de un singur duh ca să alcătuim un singur trup, iudei, greci, robi, slobozi și toți am fost adăpați dintr-un singur duh. Astfel, trupul nu este un singur mădular, ci mai multe. Sunt unite destine, firi, personalități diferite.
Și nu este ușor ca să lucrez împreună. Să mulțumim Domnului și persoanelor care au fost în vechea echipă, să spunem așa. De asemenea, să lăsăm în mâna lui Dumnezeu și pe cei care sunt în actuala echipă. Nu este ușor ca oameni diferiți să fie strânși în același mănunchi, să meargă în aceeași direcție. Nu este ușor să lucreze în contextul actual care este foarte provocator, într-un context secular, într-un context în care dorința noastră de slujire, în general, a celor din biserică este mai mică, să ne rugăm pentru ei. Vă invit pentru aceasta să ne ridicăm. Și vreau să înalți o rugăciune la adresa lui Dumnezeu. Tată bun, suntem aici la un moment de răscruce, de schimbare de garnitură în conducerea acestei biserici. Te rog, Tată bun, în mod special, să binecuvintezi pe cei care au slujit până acum. Tu le știi situația, le știi ofurile, le știi dorințele și eforturile și te rugăm să binecuvintezi. Te rog, Tată bun, să îi ajut să nu uite că darurile au rămas și că așteptarea ta este ca dânsii să le folosească în continuare acolo unde găsesc un spațiu de slujire. Te rog, Tată bun, să le binecuvintezi familiile, dar în special sufletul lor și Duhul Tău, prezența Duhului Tău să îi însoțească în continuare. Trăim vremuri care reclamă implicarea fiecăruia dintre noi și aștept, Doamne, să nu uităm că dacă nu ne implicăm, ceva în noi încet, dar sigur, va muri. Și nu vrem să întâmple lucrul acesta. Lăsăm în mâna Ta, Tată bun, și noua echipă care este aici în față. Va veni poate ispita ca pe drum să depună armele, pentru că este greu sau din orice alt motiv. Te rog, Tată bun, să-i întărești Tu și să le dai Duhul Tău. Tu ne-ai chemat la mântuire, dar și la slujire. Aștept, Doamne, ca să nu ținem cont doar de la chemarea la mântuire și aștept, Doamne, ca odată ce au fost chemați de Tine prin biserica aceasta, responsabilitatea să rămână asupra umerilor lor și să o poată duce până la capăt cu energie, putere și motivație de la Tine prin Duhul Tău. Ajută-ne, Doamne, să fim una prin Duhul Tău, așa cum Tu ne-ai chemat și biserica aceasta să resimtă un suflu nou care să ducă la o creștere a impactului misiunii Bisericii Adventiste Române în zona aceasta. Ne lăsăm, Doamne, cu toții și toți credincioșii în biserica aceasta, nu doar conducătorii. Duhul Tău a dat darul fiecăruia și ajută ca să fim uniți ca unul singur, astfel încât lucrarea Ta să prospere în zona aceasta, spre bucuria noastră și a întregului cer. În numele Domnului Iisus Te-am rugat. Amin. Urmează o frumoasă cântare care să ne pregătească sufletul pentru cuvântul care va fi. Atinge, fratele Andrei. Thank you.
trunchezi tu viața mea. Sunt obosit de-al meu păcat, sufletul mi-ndurerat, ajută-mă. Primite, Doamne, har din cer, de mângâiere să nu pierd. Primește viața mea în dar, la cruce, la Calvar. Sfințește, Doamne, ființa mea, să pot să stau înaintea ta, să-ți mulțumesc că m-ai răscumpărat. Acest pământ, nu fi tristă inimă, nu dispera. Stai lângă cruce, nu uita, Iisus te va mângâia. Te, Doamne, har din cer, dă mângâiere să nu pierd. Primește viața mea în dar, la cruce, la Calvar. Sfințește, Doamne, ființa mea, să pot să stau înaintea ta, să-ți mulțumesc că m-ai răscumpărat. Doamne, har din cer, dă mângâiere să nu pierd. Primește viața mea în dar, la cruce, la Calvar. Sfințește, Doamne, ființa mea, să pot să stau înaintea ta, să-ți mulțumesc că m-ai răscumpărat. Să-ți mulțumesc că m-ai răscumpărat. Amin. Mulțumim frumos, Mirela și Andrei. Ocazie specială, spuneam, de întâlnire cu Domnul. Ce este ocazia aceasta? Să ne reamintim puțin. Vă invit pentru aceasta să deschidem Sfânta Scriptură la Evanghelia după Ioan, capitolul 13, în contextul în care Domnul Hristos se pregătea să spele picioarele ucenicilor. Are un dialog mai lung cu ucenicii, iar la final, după ce se termină episodul acesta, Domnul Hristos le dă o poruncă nouă. Ioan 13, de la versetul 34, vă dau o poruncă nouă. Să vă iubiți unii pe alții cum v-am iubit eu. Așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. Ce este actul spălării picioarelor, care a avut loc înainte de cină, este actul premergător de cercetare de sine, de mărturisirea păcatelor, de iertare,
Ellen White, în cartea Evanghelizare, pagina 275, spune: actul spălării picioarelor a fost instituit cu scopul împăcării unii cu alții. Ori de câte ori este îndeplinită spălarea picioarelor, Hristos este prezent prin Duhul Sfânt. Duhul acesta este cel care aduce în inimă convingerea cu privire la păcat. Și apoi are loc, după actul umilinței, când se presupune că s-au rezolvat disensiunile dintre noi, între noi, soție, noi și ceilalți frați, celelalte surori, are loc împărtășirea cu simbolurile sfinte. Ce reprezintă apoi consumarea pâinii nedospite și a mustului nefermentat? Să ne reamintim. Trei lucruri. 1. Comemorarea eliberării din păcat, conform cu 1 Corinteni, capitolul 11. Capitolul 11 este dedicat în mare parte Sfintei Cine. 1 Corinteni 11 cu 24, da? Comemorează actul acesta, eliberarea noastră de păcat. Celebrăm, cu alte cuvinte, iertarea prin sângele Domnului Hristos. Acum, dacă noi nu ne-am mărturisit păcat, anumite păcate, ce celebrăm aici? Pe cele pe care le-am mărturisit? Deci va fi, dacă mărturisirea noastră nu este completă și nu a rezolvat toate problemele dintre noi, va fi o sărbătorire parțială doar a celor păcate care au fost mărturisite. Da? 2. Deci, comemorarea a ceea ce Domnul Hristos a făcut pentru noi, celebrarea iertării prin sângele Său. 2. Anticiparea celei de-a doua veniri, ce spune în 1 Corinteni 11 cu 26, și vestiți moartea, da, lui până va veni el, până va reveni el, da? Și 3, o părtășie colectivă cu Hristos, 1 Corinteni 10 cu 17. E aceeași pâine, aici nu avem Sfânta Cina pe care o să o dăm pe teren, da? Celor care sunt la pat, bolnavi sau bătrâni, nu pot să vină la biserică, nu este cazul deocamdată aici, sau cel puțin n-a fost până acum. Ori de câte ori mergeam pe teren cu Sfânta Cină, la bătrâni, la bolnavi, le spuneam: uitați, a mai rămas un colț din pâinea de la biserică. Au mâncat frații, au mai lăsat un colț din pâinea aia, vă aduceți și dumneavoastră. Era sentimentul acela, erau bătrâni cărora le curgeau lacrimile. Adică mâncam din aceeași pâine. Am rupt-o și un colț am adus-o pe teren. Ce spune în 1 Corinteni 10 cu 17? O părtășie colectivă cu Hristos. În comentariul biblic Azeșe spune așa: participând împreună la acest ritual, creștinii arată în mod public că ei sunt uniți și aparțin unei mari familii al cărei cap este Hristos. Acum, dacă unul mănâncă o bucățică în spate și unul aici, din aceeași pâine, dar între ei nu s-au rezolvat lucrurile, nu stricăm simbolul? E ca și cum ne-am păcălit. Mâncăm în aceeași pâine, dar mâncăm, stăm toți la aceeași masă, stăm. Dar nu vorbim între noi. Vă dați seama ce celebrăm. Nu se poate. Vă dau o poruncă nouă, spunea Domnul Hristos: să vă iubiți unii pe alții. Cum v-am iubit eu, așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei. Prin ce? Prin faptul că ținem sâmbăta, prin doctrina noastră unică, nu, ci prin faptul că ne iubim unii pe alții. E greu să iubim pe oricine. Cum să ierți pe cel care nu și-a cerut iertare? E ușor să ierți pe cineva care nu și-a cerut iertare? Se poate să ierți pe cineva care n-a venit la tine și: frate, dar nu și-a cerut iertare. E greu să speli picioarele celui care știi că te vorbește de rău? Ați spălat picioarele uneia care știți că va vorbi de rău în trimestrul ăsta? E greu? E greu. Dar Hristos a făcut-o. Imaginați-vă că Hristos a spălat picioarele unuia care nu doar că l-a vorbit, ci a făcut planuri pe la spate să-i facă rău. Și Domnul Hristos știa, dar nu-i scoate ochii, ce: băi, eu știu ce faci tu, măi. A spălat picioarele unui asemenea om, ce facem? Unuia care ne vorbește de rău, mai spălăm picioarele? Îi spălăm picioarele, Hristos așa a făcut.
Și Hristos, imaginați-vă că a spălat picioarele unui an care intrase satana, un demonizat. Și nu stau de vorbă cu demonizații. Domnul Hristos a zis, vină cu ace, dă-ți șosetele jos, îți spăl eu picioarele. Oh! Ați spălat picioarele unuia care știți sigur că vă vorbește de rău, dar se face că plouă la biserică? Hristos așa a făcut. I-a spălat picioarele. Dacă ai ști că cineva nu te înghite deloc, dacă cineva te vorbește de rău, ce-i face? Un prim element. Să reacționăm frumos la răul care ni se face, exact cum a făcut Domnul Hristos. Cum să reacționăm la rău? Cum a făcut Hristos? Ce să facem noi? Unu, să reacționăm frumos chiar și atunci când ni se face rău. Când cineva ne face rău. Cum așa? De ce? Ioan 13, 14 și 15, uitați ce spune Domnul Hristos. Deci dacă eu, Domnul și învățătorul vostru, v-am spălat picioarele și voi sunteți datori să vă spălați picioarele unii altora, cui? Tuturor. Pentru că eu v-am dat un exemplu, o pildă, ca și voi să faceți cum am făcut eu. De ce să reacționăm frumos cu cei care ne fac rău și știm, dar ei nu și-au cerut iertare? Pentru că Hristos ne-a dat o poruncă, fă cum am făcut și eu. Și ce să fac? Fă-o pe prostul, știți cum este vorba în română. Fă că nu te-ai prins. Dacă nu poți să-i spui celuilalt, măi frate, eu știu că ai făcut ceva, ai pus la cale, ai vorbit de mine când eu nu eram de față. Dacă nu poți să-i spui lucrul acesta pentru că ai sentimentul că nu va primi cum trebuie, totuși spală picioarele. Dă mâna cu el frumos, el în brațe, iartă-l în numele lui Hristos și iubește-l. Deci un motiv, de ce să ne purtăm frumos cu cei care ne fac rău? Așa ne-a poruncit Domnul Hristos, el a făcut la fel, de se poate. Un alt element, nu suntem în camera cinzecimii, acolo puteți să te așezi, măi, toți oamenii s-au pocăit, au mărturisit păcatele, cum mai apare așa ceva? Suntem în camera de sus, nu în camera cinzecimii. Aici, experiența ucenicilor nu era una a renașterii, a schimbării totale. Da? Un alt element, de ce să ne purtăm frumos aici? Nu suntem în cer. Frate zice, cum a putut să-mi facă una ca asta? Păi, de ce te miri? Ca și când am fi în cer și aici nu trebuie să întâmple asemenea lucruri. Nu suntem în cer. Încă se întâmplă asemenea lucruri. Trebuie să fim dispuși să suportăm și astfel de lucruri. Și ultimul motiv, de ce să ne purtăm frumos cu cei care nu-și cer iertare sau se poartă urât? Pentru că nu ne permitem să nu iertăm. Cine nu iartă și umple sufletul de amărăciune și de acreală, care încet încet îi va strica buna dispoziție. Ceva în sufletul lui se va strica. Și al doilea element, legat de ce să facem, da? În primul rând să reacționăm frumos la rău și doi, să nu facem noi rău la răul nostru, la rândul nostru, da? În Iacov, capitolul 5, se vorbește despre cea mai ușoară metodă de a face rău celuilalt. Știți cum? Cu limba. Cu limba. Recitiți Iacov, capitolul 5. Cu limba, să nu faci rău. Iacov, capitolul 3, pardon. Haideți să citim puțin din acest capitol. Iacov 3, frații mei, să nu fiți mulți învățători, că știți că v-ați primi o judecată aspră. Toți greșim în multe feluri. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om desăvârșit și poate să-și țină în frâu tot trupul. Dar sunt unii care scapă frâul. Da? Ce să facem? Să nu facem noi rău oamenilor. Cum a fost în trimestrul acesta? Se poate face foarte ușor rău cu limba. Știți cum? Prin vorbire de rău, bârfă sau vorbire de rău. Ne strângem la un ceai sau la o cafea mai nouă sau la o saună și mai nouă și este greu să vorbim doar despre noi. Mai vorbim și despre biserică, mai vorbim și despre conducători, poate.
Vedeți cât de ușor e posibil ca limba să se ducă dincolo de limitele normale. Da. E greu să vorbim doar despre noi, e greu să vorbim doar despre noi și începem să vorbim despre alte lucruri. Ce să facem dacă s-a întâmplat așa? Domnul știe să ne cerem iertare la cei despre care am vorbit, dacă am vorbit despre ei. Frate, am vorbit despre tine, îmi pare rău. Altfel, astăzi nu pot celebra iertarea păcatelor care nu s-au mărturisit. Celebrăm altele. Voi da un exemplu. Judecarea intențiilor celor din jurul nostru. Știți ce are la bază când Domnul Hristos spune nu judecați? Se referă la judecarea intențiilor. Are la bază bănuiala. Eu sunt foarte sigur că vrei să faci lucrul ăsta sau că vrei să spui lucrul ăsta. Dar de unde e sigur? Știu eu. Siguranța de sine și bănuiala stau în spatele judecării celorlalți. E posibil să fii greșit în trimestrul acesta judecând pe ceilalți? Vă dau un exemplu. Niște frați de-ai noștri, într-o echipă la muncă, puneau mochetă în casa unui om foarte bogat. Un living mare, au întins mocheta, a pus baghetă pe margine. Când s-au uitat în urmă, în centru, o mică, așa, o denivelare așa, chiar în centru. Și se uită, ce să face acum, să mai scos mocheta, era lipită cu prenadez, vă dați seama, lipită, baghete puse, să o desfaci, să vezi ce era acolo, să scoți. Ce-o fi fost acolo? Se uită stânga-dreapta unul dintre muncitori, se duce afară, ia un lemn, din acela gros așa, se duce și bate bine și nivelează, întinde. Era sigur că acolo era pachetul de țigări. Și nu-l mai iau, îl bat bine așa, cu un lemn, și nu se vede. Gata, l-am adus una cu pământ. La pauza de prânz, când ia pauză muncitorii, omul acela, landlordul, ajunge pe acasă și zice, băieți, vine de la bucătărie omul acela bogat. Zice, băieți, cred că v-ați uitat pachetul de țigări, era aici pe masa din bucătărie. Deci au albit muncitorii. Nu era pachetul de țigări, dar ce-o fi fost acolo, sub mochetă și l-am turtit bine. Dar era atât de sigur că era pachetul de țigări. Carton. Îl facem imediat, drept. N-a zis nimic, muncitorul cu pricina. După vreo jumătate de oră vine landlordul și zice, băieți, nu cumva ați văzut telecomanda, una din aceea subțirică, da? De la plasma din cealaltă cameră? Și atunci muncitorul cu pricina și-a dat seama, fusese foarte sigur că a turtit un pachet de țigări, când colo fusese telecomanda aceea subțirică de la plasma de dincolo. Atât de sigur poți să fii la un moment dat pe tine și să tragi niște concluzii și să, la un moment dat, să treci la acțiune când ai putea să verifici. Așa este și cu judecarea. Când omul e sigur pe el și mai și bănuiește, apucă la un moment dat cu limba să spună lucruri care rănesc în jur. Și să nu fie niciun suport, să fie acolo altceva. Ce să facem dacă am judecat pe cineva? Ne ducem la respectiva persoană și spunem, ai vrut cumva, te-ai gândit la asta, eu m-am gândit că asta ai vrut. Și dacă zice nu, sunt dator să-l cred. Și îmi cer iertare, iartă-mă că te-am judecat. Și un ultim exemplu, confidențialitate. Am greșit la punctul numit confidențialitate, iar cu limba în trimestrul acesta. Dacă cineva, o fată, între ele vorbesc și spun un secret, sau noi între noi, frații, cât de rău este ca să trădez încrederea și să mă duc să spun altuia ceea ce mi-a spus. Se trădează încrederea. Ce să fac dacă am trădat încrederea cuiva și am vorbit ceva ce n-ar fi trebuit, un secret l-am dus mai departe? Să mă duc la persoana
a cărei încredere am trădat-o, să-i spun, iartă-mă, nu e altă soluție, fraților. Iartă-mă că am spus mai departe, ți-am trădat încrederea. Vorbind de linia de demarcație, da, între noi și lume, care este? Iar Domnul Hristos în Ioan capitolul 13 spune că prin asta va ști lumea că voi sunteți ucenicii mei. Diferența între voi și lume care va fi? Când va vedea ce unitate extraordinară, ce mare dragoste este între voi, nu va fi niciun gând rău sau vreo faptă rea sau vreo vorbă rea care să strice această unitate. Am rămas profund impresionat de ceea ce Max Bănuș povestește în cartea lui Cei care m-au ucis. A fost prins de securitate în 1960, 58 până în 60. În închisoare, el povestește ceea ce a observat la un moment dat. A zis, niciodată n-au zis să-mi dea adventiști de ziua șaptea până când să ajung în închisoare, prins de securitate. Și într-o zi, chiar înainte de Paște, spune el, a venit comandantul și a zis, mâine toată lumea este la muncă. A doua zi, mâine, însemnând sâmbăta. Un grup de pocăiți, adventiști, nu, el nu a auzit până atunci de ei, a zis, noi mâine nu ieșim la muncă, duminica ieșim, dar mâine nu ieșim. Și comandantul s-a uitat și a zis, cum să nu ieșiți? Mai au zis el niște lucruri ciudate despre ei, cum că ei nu vor să mănânce nimic din ce gătesc alții. Până la urmă, comandantul a zis, bine măi, gătiți-vă voi. Deci, dacă cu sâmbăta munciți, o să, și zice, vă demonstrez eu că o să munciți în sâmbătă. A doua zi, Max Bănuț zice, eram curios și eram cu ochii să văd ce se va întâmpla cu acești pocăiți adventiști de ziua șaptea. Vor ieși sau nu? Au ieșit, încolonați fiecare, au mers până pe câmp unde erau brazdele, unde trebuia fiecare cu sapa să sape și adventiști erau cu mâinile în buzunar, au zis, noi nu muncim azi, muncim duminica. La care un sergent, sergentul Tănase, a început să-i înjure și s-a dus către un bătrân adventist care era de 60 de ani și l-a lovit cu pumnul în stomac. S-a prăvălit în brazdă bătrânul acesta. După ce s-a prăvălit, bătrânul a zis, tot nu o să lucrez sâmbăta, dar lucrez duminica. Și sergentul Tănase a continuat să-i dea piciorul cu pumnii, la care un tânăr adventist de aproximativ 30 de ani de lângă a zis, zice, tovarășe de la omorâți, plin de sudoare, sergentul Tănase era un om înalt, la vreo 100 și ceva de kilograme, un om forțos să întoarce, să șterge de sudoare, a, și tu ții cu el. Se întoarce la tânărul acesta de 30 de ani și lovește cu pumnul în gât. Imaginați-vă, scade secerat tânărul la pământ. Toți, dați seama, deținuții au făcut cerc în jur și a zis, l-ați omorât și pe ăsta. Au adus repede toți deținuții, n-au mai ținut cont de sergent, de comandat, s-au adus apă, au aruncat găleți de apă peste bătrâni și peste tânăr. Sergentul nu s-a lăsat și a zis, las că vă arăt eu vouă. L-a luat pe tânărul acesta de 30 de ani și a zis, știu ce fac cu voi. L-a luat, l-a târât în brazdă, a luat o casma, a înfipt-o în pământ, s-a dus, a rupt o cracă și a legat-o în formă de cruce pe casmaua aceasta, înfiptă bine în pământ. L-a luat pe tânărul acelui 30 de ani și l-a legat pe crucea asta. Deja era 12 ziua, era soarele în amiaza mare și a pus, pentru că tânărul abia se mai ținea, i-a pus sub bărbie o altă, un alt hârleț, l-a pus invers, cu lama în sus, ca să nu cumva să-și lase capul, să stea cu fața la soare. O oră l-a ținut așa în soare, bajocoritor sergentul, și zicea, hai să vedem ce face acum, să vină Dumnezeu tot să te scape. Exact cum bajocoritor spuneau oamenii de Domnul Hristos când era pe cruce. După o oră, i-au dat drumul, era leșinat, l-au târât ceilalți camarazi, l-au târât înapoi. Max Bănuș spune, eram acolo și mă uitam la el în soare cum stătea, zice, nu-mi venea să cred. Zice, mi-a stat mintea, pur și simplu s-a blocat creierul meu, spune, o răstignire în a doua jumătate a secolului 20.
S-au întors cu toții la cazarmă. A trecut ziua de duminică, a trecut ziua de luni, a trecut ziua de marți. Zice Max Bănuș, eram curios să văd ce se va întâmpla în sabatul următor. Tânărul încet, încet și-a mai revenit, acesta care fusese răstignit și-a mai revenit. Și acum atenție. Vineri seara, Max Bănuș zice, eram curios să văd ce va face comandantul. Adventiștii stăteau undeva într-un colț și așteptau. Sergentul se apropie. Când se apropie sergentul, adventiștii tac, liniște în colțul lor, unde stau în fund, acolo stau pe jos. Sergentul trage aer în piept și zice, mâine, adică sâmbătă, nu ieșiți la lucru. E ordinul comandantului. O să ieșiți la lucru duminică. Se întoarce sergentul și iese din cameră. Max Bănuț zice, m-am uitat la ei, la adventiști, la pocăiți. N-a scos niciună vorbă, a așteptat să iasă sergentul. Cum a ieșit sergentul? S-au îmbrățișat adventiștii, cum stau ei în fund, în colț, s-au îmbrățișat și au început să plângă. Securitatea, zice Max Bănuș, așa încheie povestirea, el ca martor, securitatea fusese învinsă. De acești oameni simpli, lipsa de omenie și cruzimea fuseseră învinse prin bunătate, prin demnitate, prin rezistență, prin unitate. Hristos zice, prin aceasta va cunoaște lumea și va face diferența între voi și restul lumii. Când untura lumii ăsteia, să spunem așa între ghilimele, când orice urmă de răutate, de bârfă, de disensiune dintre noi, dintre voi va dispărea, lumea va zice, ei nu seamănă cu noi. Haideți să fie aceasta diferența dintre noi și lume. Haideți să fie acesta lucrul care să ne separe pe noi de restul lumii. Nu o zi de odihnă pe care o ținem existând și lăsând să existe lucruri între noi. Când să se întâmple unitatea aceasta, cum a fost între ei? Cum să se întâmple unitatea aceasta care a fost între ucenici, în camera de sus, la cincizecime? Haideți să facem repetiție acum, să vedem cum iese. Ce ziceți? Încercăm? Domnul să ne ajute ca să repetăm experiența ucenicilor, nu din camera de sus, la spălarea picioarelor și din camera de sus de la cincizecime. Vedem ce iese. Poate că vom fi mai fericiți, poate că vom avea alt impact în misiune și atunci ceea ce vom celebra va fi o unitate extraordinară. Va fi o celebrare a tuturor lucrurilor care ne-au frământat, care au fost asupra noastră. Haideți să nu lăsăm nimic nerezolvat. Ce ziceți? Amin. Vă invit să ne rugăm și pentru aceasta vă invit să ne ridicăm o rugăciune de consacrare. Tată bun, stăm înaintea Ta cu o mare dorință. Ca dorințele noastre cele mai profunde de unitate cu Tine și cu familia, întreaga familie a Bisericii, să se împlinească. Dacă au fost, Doamne, lucruri care, momente în care nu ne-am iubit, așa cum Tu te-ai fi așteptat. Ajută-ne să avem puterea să recunoaștem. Șterge Tu cu buretele sângelui Tău lipsa noastră de dragoste. Șterge Tu nerăbdarea noastră. Șterge Tu, te rugăm, tot ceea ce te-a întristat. Și ajută că atunci când Te vei uita la noi să ne vezi curați, dornici de a da o pagină nouă în viața noastră și viața Bisericii. Suntem în fața simbolurilor trupului și sângelui Tău și nu vrem ca să fie ceva care să întineze împărtășirea noastră cu simbolurile sfinte și de aceea ajută-ne ca să îți mărturisim totul, ție și celor din jurul nostru. Atunci inima noastră va fi deschisă, caldă, ușurată de orice povară.
Dă-ne, te rog, experiența aceasta unei apropieri totale de tine și unii de ceilalți, să nu mai fie nimic care să ne rețină. Te-a rugat, Domnului Hristos. Amin. Luăm loc și în liniște să te rugați să ne pregătim pentru actul umilinței, spălarea picioarelor, să vă face așa cum suntem obișnuiți, pe familii, surorile, jos, la bucătărie, frații sus, familiile la camera de comitet sau în camera din mijloc, din centru. Cei care rămânem în biserică, putem să propunem, Laurei, da, dacă va mai fi cu noi în pauza aceasta, cântarea să-L încă să cântăm și atmosfera aici să fie păstrată frumoasă în această perioadă.